Salutare fraților, ce faceți? Aici este Iliro și astăzi ne jucăm Euro Truck Drive. Bun, și acum vrem să mergem până în Cluj-Napoca, aici în România și trebuie să trec prin graniță. Bun, hai mai încărcă-te mai repede. Dacă vă mirați de ce mi-au utilul cu cutia automată, eu nu sunt obișnuit să conduc cu schimbătorul de viteză, aia nu-mi place și eu bag direct cu cutia automată și mă duc. Haide în pana mea, încarcă-te! Bun, vreau să conduc așa, așa. Bun. Stați, să ajung aici. Bun. Așa. Să încep putem cără lemne. Ce-am ales? What the fuck? Ce-am ales? Ești prostian, eu ce-am ales? Prima l-am ales, super. O să-mi dau camera la 6x6. Așa. Bun, încetișor. Op. Bun, acum cu spătelul. Hop. Bun, încetișor. Gata, boss. Da. Și îl dau la 2, că mi-e place să conduc din first person. Semnalizăm frumos, nu știu dacă trebuie. Dar trebuie să mergem încolo în pana mea. Dacă mă credeți că te întorc tableta asta, cred că tableta mea o ameți, dar eu. Hai să semnalizăm, așa e bine. Nu treceți niciodată pe roșu, că vă ia curcanii, să știți. Nu treceți. Accelerează în pana mea. Cam jumătate de oră ia să faci drumul de aici încolo, că trebuie să te bagi pe la benzinărie, să nu rămâi. Uite, jocul ăsta e cam realist. Că dacă rămâi fără benzină, nu mai poți să faci nimica. Și dacă te oprește poliția, ți-au o grămadă de bani. Deci jocul ăsta e cam realist. Așa mi se... Opa, ce retardat, nu m-am uitat pe rol, dar mă uitam tot înainte. What the fuck, ce retardat. Am făcut o foarte mare greșeală. Eu m-am dus tot înainte. Nu m-am uitat pe rol, dar m-am dus până unde mă duceau ochii și vorbeam. Un tântălău. Hai că mă doare în cur de roșu, dacă e roșu să iverele. Așa, mușe. Stai să intru să încarc benzina, cu mă bag pe autostradă. Hop. Sau cum mai zic unii, autobandă. Închidem și relief. Acum așteptați. Bun. Și știu că am avut cam multă benzină, dar am mai pus ca să fiu sigur că nu mi se gata pe drum, că trebuie să merg prin graniță și abia mai găsesc loc. Mai găsesc benzinării. Ok, așa, încetișor. 70 la oră, eu deja eu niciodată nu respect. Deci m-am dus cu 150 la oră pe aici. 100. Bun, loading map. Eu pun ca și multiplayer, dar nu-mi place cum le arată numele la multiplayer, că le arată și parcă nu mai vezi prea bine. 90 la oră, nu mă interesează, eu bag 100%. Așa, măcar slăbut să fie. Au prins luminile. Hai, urcă și te încântă. La oră. E parcă eu mă duc așa ca un mototol. Eu calc, accelerez și mă duc 80 la oră prin corabla asta. Ok, încetișor.
Cu frumosul trebuie să iei jocul ăsta. 50 la oră, bă, că mi-aș. Ei, scuze-mă, avem prea mare viteză. Nu mă scuz, deci am mai luat 50 de euro. Deci. Bun. Că cam așa în gura ta, de ce te duci pe contrasens? Nu eu m-am dus pe contra... What the fuck? Deci cum s-a dus ăla? Wow, Jacule! Ăla e nepecin nebun. Nope! Când mă jucam eu acum 2 ani în jocul ăsta, nu puteți să dărâmi stâlpii. Acum, după cum puteți vedea, am doborât un stâlp. Și înainte nu era așa textura jocul ăsta. Ai, oleu. NPC-urile se opreau de tot când luau curbele, ca acum se opreau și pe dădeau din bot și iar porneau și iar se opreau. Da, și sunt mic. Mi-e frică să nu iau copyright, de aia nu bag uneori muzică, știți? Că pot să primesc copyright de la YouTube și nu mai îmi închide canalul. Niai, băgă mi-ai, nu te răsturna. Acum 2 ani când m-am mai jucat ultima dată jocul ăsta, m-am răsturnat și trebuia să-i dau restart la joc. Deci... 50 la oră. Bine, cam așa între. Stai, pot să fac așa și să fac așa. Și menține viteză, nici măcar nu mai pot să accelerație. Nu scade, nu crește, vedeți? Să aprind șofarurile. O să pun un pic pe pauză. Ce vreau să fac? Am o grămadă de bănuții. Vreau să-mi cumpăr ceva. Acolo sus. Vreau să pun luminițe. Mulțumesc! Ia să văd. O mașinucă cu luminețe în cap. Și prostia nu. Mi le-am pus și pe astea parcă ca să văd, să vadă mai bine. Nu știu cât de bine se uite, uitați că mai avantajează o leacă. Acum am rămas fără bănuți. Am dat toți bănuții pe căria aia de la cap. Pentru a lumina foarte bine. Dacă mă credeți că trezesc de la 5 dimineața și de atunci 2-3 ore trecut. Bă, mă chinui să postez un episod de Roblox. Și mi-amintesc. Bă, mă jucam înainte un joc, Euro Truck Drive se numea. Bă, de ce să nu-l mai încerc? Poate le-ar place la abonații mei. Că am văzut că și Rafael a postat, deci să nu fiu un nebun care știe ce să posteze și bagă că și-l un joc de motat. Hai bă că merg cu 30 la oră, nu pot să-mi iau amendă, pana mea. Na că mi-a luat amendă, mergeam cu 30 la oră în pana ta. Bă, sau 40, dar ce, mult dacă merg cu 10 km la oră mai mult. Benzină cam puțină, pe la jumătate. Încerc să accelerez. Nu mă mai stau, bă. Eu mă duc. Nu mai stau cu 10 la oră. De stați un pic. Mama, am pus drift. De ce să nu fac așa? Pentru că mă urbeam eu aici, că nu vedeam nimica. What? Bun. Mă duc cu viteza asta.
Viteza lui Dracu se numește. 70 lor, la fix 70 lor bag 50, dar în fine. Mă duc și eu mai încetișor. Bun, nu mi-o luat bănuț. Bun, nu mi-o luat în sfârșit. Hai, loading map. Nu mai dai. Uite-ți pe naipa. Nehau! Dai că... Încetișor, bre! Hai că mă trage tirul ăsta ca pe bu. Învârte-mă. Scuzați, blochează un retardat drumul. Așa. Unde? Bă, loading map. Că parcă poate îmi dădea mereu loading map. No, bun prieten, cred că vom închide aici acest episod. Ne revedem și data viitoare. Cu multă pace și bine. Salutare!